Anul trecut a fost anul în care Samsung a spus: noi știm ce e asta design, iată dovada, Galaxy S6 și Galaxy S6 Edge. Anul ăsta este timpul care să spună: noi știm cum să furăm potențialii cumpărători de iPhone, Galaxy S7 și arma secretă Galaxy S7 Edge. Smartphone-urile Samsung mereu erau comparate cu iPhone-urile. De data asta, pare că va fi invers. Cele două modele arată pur și simplu senzațional. Și anul ăsta ele vor fi două smartphone-uri de succes din același motiv pentru care iPhone-urile sunt acolo unde sunt. Atenția la detalii. Chiar și începând cu ceremonia de lansare în realitate virtuală, unde toți spectatorii au putut vedea chestii super tari ce urmează să apară. Apropo, Samsung oferă un astfel de headset cadou pentru cei care fac o precomandă la noile modele. Revenind la telefoane, ele au devenit mai rotunjite, spatele deja e la fel curbat, ceea ce permite ca telefonul să se poziționeze foarte comod în mână. Iar la versiunea Edge a dispărut problema colțurilor mult prea ascuțite și incomode. În general, toată atenția este îndreptată spre varianta Edge. Sticla este rotunjită pe toate patru părți, astfel că se prilinge peste marginile de aluminiu. S7 Edge vine deja într-o singură mărime de 5,55, iar S7 obișnuit și-a păstrat diagonala de 5,1. Eu fără dubii aș alege Edge-ul, aici se vede că s-a depus cel mai mare efort. Arată mult mai sexy și atunci când îl ții în mână, nici nu zici că are 5,55. Cu un iPhone 6S Plus, care are aceeași diagonală, îți poți ascunde toată fața doar punându-l la ureche. Din păcate, frumusețea necesită sacrificii, așa că o mare povară este suprafața din sticlă, pe care o să o vedeți curat doar când scoateți prima dată telefonul din cutie. După asta, ea mereu va fi plină de amprente. Zici că e telefonul unei vânzătoare de slănină. Într-un device unde nu găsești nici urmă de plastic, Samsung a reușit să adauge și rezistența la apă. Poți cufunda telefonul pentru 30 de minute la 1,5 m sub apă, fără niciun fel de capace care să astupe porturile. Nu e tare indicat să-l lași pe post de TV în acvariu la pește, așa cum am făcut eu, dar pentru mici scaldături nu are probleme. Dar oricum, după ce îl scoți din apă, vreo oră difuzorul se aude mai rău până nu iese toată apa. Din cauza ermetizării, difuzorul în genere a devenit un pic mai slab decât anul trecut. Pe seria S7 avem același display superb de anul trecut, care mai că nu lecuiește daltonismul și vindică miopia. Super AMOLED cu super culori și aceeași rezoluție Quad HD. Merg apropo zvonurile că pe iPhone 7 urmează să vedem un astfel de display, făcut tot de Samsung, așa că e clar who's the boss in town. Hai să vorbim un pic despre forme. Nu astea. Aceste forme. Anul trecut, când a apărut primul Edge, spuneam că nu prea ai ce face cu aceste margini. Anul ăsta, pe lângă opțiunile de anul trecut, mai că nu găsești întreg sistemul aici. Poți seta o grămadă de paneluri, aplicații favorite, activarea diferitor task-uri, o bară cu site-urile favorite, știri, vreme și multe altele, plus că acum poți muta zona de swipe și în stânga și în dreapta. Vorbind însă și de TouchWiz, așa cum până acum nu-s mare fan, așa și-am rămas. Dar acum, în schimb, fă-i ce vrei, că bug-uri nu găsești. Cât nu ar reteza Samsung-ul, aplicații sunt prea multe, prin opțiuni la fel, fără search te rătăcești, scot câteva de anul trecut, adaug altele și așa mai departe. Anul ăsta, spre exemplu, a apărut Always On Display-ul, asemănător la ce are Motorola. Doar că aici, mereu pe ecran este afișată ora, calendarul sau alte chestii, nu se stinge chiar dacă îl pui în buzunar, de interacționat nu face nimic, pur și simplu stă. Drept că datorită ecranului AMOLED nu consumă baterie aproape deloc. A apărut și un soi de game tools, care cică nu ar trebui să te distragă de la jocuri, chiar dacă poate să dezactiveze butoanele în timpul jocului, el însă și este un buton care stă mereu pe ecran. Încă o chestie pe care niciodată nu am înțeles-o la smartphone-urile de la Samsung este poziționarea butoanelor. Adică la aproape toate Android-urile, de la Alcatel până la LG, Nexus-uri, HTC-uri, Sony, Motorola, toate au butonul Back în stânga, iar butonul Recent Apps în dreapta. De ce Samsung crede că invers e mai comod? Butonul din centru în continuare este fizic și are fingerprint. Este un pic mai rapid ca la S6 și la fel de rapid ca la iPhone 6S. Dar asta nu înseamnă că telefonul mai repede se deblochează. La iPhone doar ții degetul pe buton și el imediat se deblochează. Aici mai întâi trebuie să aprinzi ecranul, apoi să ții degetul pe buton și după asta deja telefonul se deblochează. Ca în fiecare an, la capitolul specificații avem totul și când spun totul mă refer la procesorul Octa-Core Exynos 8890, varianta cu Snapdragon 820 este doar pentru piața americană.
Procesorul e atât de puternic încât a avut nevoie de un sistem de răcire sub formă de o placă de cupru. Avem tocmai 4 GB de RAM și 32 sau 64 de spațiu de stocare. Dar cea mai mare bucurie este că Samsung a întors slotul pentru carduri microSD. Și mai interesant este faptul că pentru cei care nu se folosesc de carduri microSD, eu de exemplu, poți adăuga a doua cartelă SIM. Toată combinația asta de putere face ca telefonul pur și simplu să zboare. Ăsta, fără niciun dubiu, e cel mai rapid Samsung pe care l-am folosit. Aplicațiile se deschid instantaneu, jocurile la fel și datorită sistemului de răcire pot să joc ore în șir fără a înfierbânta telefonul. Pentru fanii benchmark-urilor, scorurile arată la fel de impresionant. La capitolul baterie, putem să ne ridicăm cu toții în picioare și să aplaudăm, pentru că Samsung este unul din puținii producători care a făcut noile sale modele mai groase decât modelele de anul trecut. Asta permițând aici să încapă o baterie mai mare și totodată camera să nu iasă atât de tare din corpul telefonului. Doi iepuri dintr-o lovitură. La S7 avem 3000 de mAh, la Edge 3600. Ambele cu fast charging, wireless fast charging, fără mulți termeni, S7 Edge se încarcă pe deplin în aproximativ 1 oră 40. Un iPhone 6S Plus în aproape 4 ore. Autonomia la fel superbă, eu timp de o zi m-am jucat 5 ore în UFC, 4G pornit, apeluri, rețele sociale și seara încă avem vreo 20%. Desigur, toată lumea se așteaptă să vadă ce-i cu camera. Ei bine, anul ăsta s-a redus de la 16 la 12 megapixeli, aplicându-se tehnologia Dual Pixel. Explicația pe lung într-un episod dedicat camerelor, rezultatul este că toți pixelii participă la procesul de focusare. La iPhone, apropo, mai puțin de 5% participă. În practică, rezultatele la lumină slabă sunt într-adevăr superbe. Toată fotografia este focusată, iar datorită aperturii de 1.7 nu apare niciun zgomot pe fotografie. Autofocusarea aici, apropo, este cea mai rapidă de pe un smartphone. La lumina zilei avem parte de super detalizare, deși nuanța de galben a fost moștenită de la S6. Oricum, asta intră în top 3 camere în 2016. Pentru selfie, Samsung câștigă datorită unghiului mult mai mare de cuprindere decât restul smartphone-urilor. Însă pierde în detalizare. Selfie-urile nu ies deloc rău, a apărut și aici deja funcția de flash frontal cu ajutorul iluminării ecranului, dar oricum, parc mulin sunt și său. S7 și S7 Edge sunt o dovadă că dorințele fanilor sunt ascultate. Modelele au devenit și mai arătoase, au fost curbate pe spate pentru a fi folosite mai comod, culoarea albastru închisă a fost înlocuită cu negru, s-a întors slotul pentru carduri microSD, rezistența la apă, a apărut o baterie mai mare și au fost păstrate toate avantajele de anul trecut. Întrebarea e, are rost să treci la un S7 dacă seamănă atât de tare cu un S6? La S7 nu sunt sigur, dar iată, la S7 Edge e foarte mare ispită. Iar dacă ești în căutare de un smartphone nou, ăsta trebuie să fie în capul listei. Mai ales că anul ăsta Edge-ul are mai mult sens și ai parte de un ecran mai mare, chiar dacă nici nu ai spune că are aceeași diagonală cu un iPhone 6S Plus. Dar totuși ați alege voi. Ne puteți scrie asta în comentarii, nu uitați să lăsați și like la video și să dați subscribe la canal dacă încă nu ați făcut-o. V-ați dus!